Acest program este oferit de Maurer Imobiliare. Ce bine că ești în viața mea. Era așa de frumos, am rămas așa blocată când l-am văzut. La început, într-adevăr, mi-a plăcut aspectul fizic, pentru că era o fată extraordinar de frumoasă. Era una dintre cele mai frumoase fete din oraș. Lucian a primit o scrisoare prin care era somat să meargă la armată. Aoleu, nu pot să cred. Lucianu, să avem doi gemeni. Vai, m-a luat în brațe, m-a pupat, acum din bucuria pentru gemeni. Sau pentru că nu mai pleacă pe câmpul de luptă. Da. Nu știi cum se scrie în ungurește? Acum eu scriu așa. Gulaș cu găluște, da. Bună seara, domnilor și domnilor, sunt Ramona Drăbășan, gazda emisiunii Ce bine că ești. În această seară vom asculta povestea a doi oameni deosebiți din Italia, care formează un cuplu, o familie de 30 de ani. Vreau să spun bun venit lui Lucian și lui Dudi Gioaldo. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Bine v-am găsit! Așa cum și numele spune, e clar, suntem rude. Am fost și eu Gioaldă cândva. Știi că mai ești în suflet? Da. Mă bucur că putem să vă ascultăm în această seară povestea voastră dragoste. Eu o cunosc și știu că este ceva inedit. Lucian este unchiul meu și mă bucur că ai fost de acord să expui povestea voastră de dragoste. Vreau să o luăm cu începutul. Cum ați ajuns voi să vă placeți, să vă îndrăgostiți unul de celălalt? De unde a pornit? Păi ne-am cunoscut în biserică, în Biserica Adventistă din Petroșani. Întâmplarea că eram și vecini, stăteam în același cartier, locurile noastre, cred că erau la vreo 150 de metri distanță unul de altul. Dar ne-am cunoscut la biserică și lucrurile, să spunem așa, au evoluat în timp pentru mine. Ea, cred că are altceva de zis. Dudi, ce ai simțit tu? Eu eram un copil, pot să spun, o adolescentă. Ce vârstă aveai? Aveam 13 ani când l-am văzut prima dată. Wow! Da. Ce mică erai! Da, am fost pentru prima dată în Biserica Adventistă, în vizită așa, fără nicio programare, fără nimic. Era chiar în ajunul Crăciunului și am intrat cu mama și cu sora mea în această biserică să vedem ce mai este pe acolo, cum este, pentru că avusesem niște invitații de mai demult. Dar mama mea nu vrea niciodată să meargă și în seara aceea am zis, hai să mergem în vizită în acea biserică. Și când am intrat înăuntru, am auzit o muzică foarte frumoasă, persoane frumoase, toți erau frumoși, era foarte frumos acolo, dar printre toate acele persoane am văzut un băiat foarte frumos, înalt, într-un costum gri, avea un diplomat cu multe partituri înăuntru. Era așa de frumos, am rămas așa blocată când l-am văzut. Mi-am dat seama, n-am știut ce înseamnă. A fost pentru prima dată acel sentiment. După aceea mi-am dat seama că m-am îndrăgostit de el la prima vedere. Wow! Deci s-a atras privirea din prima, înălțimea lui, statura lui. Da, dar mi-era rușine. Aveam 13 ani, mi-era rușine de sentimentele acelea. Mă gândeam, Doamne, ce rușine! Îmi place băiatul ăsta, da. Și pe vremea comunismului, Doamne, nu venea să cred, da. N-am spus nimănui nimic, dar atunci a fost prima dată când... Da. Și cum ați ajuns să vorbiți? Care a fost primul contact între voi? Cine pe cine a băgat în seamă? Păi, eu ce pot să spun, eram la cor, stăteam sus la balcon, ea săraca stătea jos cu mama și cu sora ei, era la început
nu prea am observat de la început. Și după aceea, când am văzut-o, ziceam că e o fetiță. Da. Ți-era frică să te dai la ea? Da. E o diferență cam de 3 ani între noi. Și chiar nu știu cum a fost la început. Eu țin minte că m-am îndrăgostit de ea încetul cu încetul. La început, într-adevăr, mi-a plăcut aspectul fizic, pentru că era o fată extraordinar de frumoasă. Era una dintre cele mai frumoase fete din oraș. Da, iau. Și acum ești foarte frumoasă. Așa. Și după aia am descoperit și alte calități. Dar la început a fost mișcat de frumusețea ei. După aia am descoperit că e o persoană deosebit de bună, inteligentă, sufletistă, care își dă sufletul pentru familie, pentru un ideal, pentru ceva care ține foarte mult. Da. Deci v-ați plăcut reciproc, dar când a început de fapt o relație între voi? Bănuiesc că a mai trecut timp, ați mai crescut. Cum a evoluat lucrurile? Păi, a evoluat așa, tot prin muzică. Mergeam să facem evangelizări cu pastorul local de la noi din Petroșan. Mergeam în toată Valea Jiului și în tot județul Hunedoara, în țara Hațegului. Mergeam pe la frații noștri mai în vârstă, mergeam la comunitățile care erau de fapt un grup foarte mic și erau așa de bucuroși dacă mergeam să le cântăm, să facem programe muzicale. Și așa, mergând pe tren, mergând cu mașinile, în fiecare duminică mergeam să facem evangelizare și sâmbătă câteodată. El, cum se ocupa, Lucian, de muzică, normal, eu eram o soprană bună pe vremea aceea, aveam, toți îmi spuneau, vai, tu să știi că ai să ajungi foarte departe. Numai dacă tatăl meu nu era adventist și nu aveam posibilitatea să mă duc să fac canto, pentru că el nu era prea încântat pentru acest lucru. Dar oricum ne ajutam reciproc și în tot acest timp de evangelizare, de stat împreună, ne-am apropiat mai mult. Da. Și cam ce vârstă aveați când ați decis că e cazul să aveți o relație și să fiți împreună unul cu celălalt? Păi eu eram în anul întâi de liceu și el era în ultimul an de liceu. Aveam 15 ani. Atunci eu aveam 18. Bun, deci au mai trecut 2 ani de când l-ai zărit. Da. Ce spuneau părinții voștri despre faptul că sunteți destul de tineri, dar vă iubiți mult și sunteți împreună? Mi-aduc aminte de o chestie. Trebuia să mergem la o nuntă. Aveam invitație ca să mergem la o nuntă. Și cum erau pe vremea aceea, mergeai să tai la nuntă de duminică după masa până noaptea târziu, nu? Da. Nu era în localitate. Și până ne întorceam acasă, era spre dimineață. Da. Și a trebuit să merg ca să îi cer voie părinților. Da. Atunci a fost prima dată când l-am cunoscut pe viitorul meu soplu. N-a fost nicio problemă. Chiar a fost... chiar o persoană drăguță, abordabilă, ușor, nu, deci nu a... Nu s-a luat de tine. Nu s-a luat de mine, știi. Bun. Dudi, cum ți s-a părut familia Gheoldă? Bună întrebare, nu? Teribilă, întrebare. No, familia Gheoldă era o familie cunoscută de toată lumea, în mediul adventist, în mediul în care eram deja noi. Pe când eu eram o persoană necunoscută, pentru că nu aveam pe nimeni, eram doar noi 3 adventiste. Și nu ne cunoștea nimeni de acolo, dintre prietenii noștri. Și socrii mei, bineînțeles, erau un pic preocupați, pentru că Lucian era cel mai mic din familie, era al 4-lea copil,
cel mai inteligent, cel mai frumos. Bine. Nu vreau să jignesc cum nații mei, nu așa. Dar eram mesinul familiei, iubit de toți și aveau mari perspective pentru el. Și nu din răutate, acum sunt și eu mamă, sunt și eu părinte și îmi dau seama că ar fi vrut pe altcineva. Aveau și ei prieteni de familie cu fete care poate de mici se gândeau că erau ar fi bine, fost o combinație potrivită pentru fiul lor. Da. Și când au văzut că Lucian nu mai tot cu Dudi era, erau preocupați și ar fi vrut totul să nu se întâmple această căsătorie între noi. Dar aș vrea să vă povestesc că după câtva timp de preocupări din partea socrilor mei, socrul meu avea un prieten foarte bun și povestea cu el. Amândoi își puneau păsurile și într-o zi s-a dus la el socrul meu și i-a spus: uite, am avut un vis azi noapte. Am visat azi noapte că eram pe un câmp plin cu flori și erau multe fete care adunau flori. Dar cele mai frumoase flori mi le-a adus Dudi. Ea a fost cea mai frumoasă de acolo și mi-a adus cele mai frumoase flori. Cred că am înțeles că până la urmă fata asta e pentru băiatul meu. Ce interesant! Printr-un vis s-a convins. Da, s-a lăsat așa, dar îmi dau seama că era foarte preocupat. Da. Pentru că... Lucian, ce spunea tatăl tău? Ia zi sincer, ce spunea? Măi, las-o pe fata aia, mă, că nu-i pentru tine. Păi îmi propunea, pentru că, așa cum a zis Dudi, erau rudele, frații lui, verișorii lui... care erau la biserică prin București, erau în Chiucaru, după aceea la Brașov, mai erau alți prieteni care aveau deja în minte alte aranjări. Da. Și, într-adevăr, la început a fost împotrivă. Nu ca să-mi interzică, dar, mă rog, știi, să-mi împing acolo cu spate. Da. Cum e, zice, uite, n-ar fi mai bine, uite, mă rog. Da. Așa a fost la început, dar după aceea, după visul acela, pentru Dudi a fost trup și suflet. Dudi a fost, cred că, mai iubită poate și decât fetele lui tata. Ea a fost persoana pentru care ar fi făcut orice, deci nu pentru celălalt, nu, dar știi, când ai o solicitune, tata a fost așa. Da. M-a iubit pe mine cel mai mult, eram cel mai mic. Da. Și a făcut diferențe între mine. Aha. Pot să spun că tata făcea diferențe. Pe mine mă iubea mai mult și se vedea lucrul ăsta. Dar mulțumesc Domnului că fratele meu și surorile mele... Nu s-au supărat pe tine. Da, n-au ținut cont de chestia asta și... Chiar e mare lucru. De dragostea lor, da. Da. Care este amintirea cea mai frumoasă din perioada relației voastre de prietenie, pe când erați niște copii și vă iubeați? Ce vă aduce cea mai mare bucurie când vă gândiți la acele momente? Pentru mine erau momentele cele mai frumoase când pleca Lucian la stupi cu socrii mei și se întorcea înapoi, după vreo 2 săptămâni nu ne vedeam. Și făcea drumul Giurgiu, Petroșan. Da, un drum plin de curbe, numai curbe și tuneluri, pe marginea Jiului. Da. Foarte periculos, foarte periculos. Și toată lumea conduce încet, Lucian, numai pentru faptul ca să mă vadă. Făcea acest traseu, să ajungă în timp acasă să mă vadă, făcea acest traseu într-un timp foarte scurt. Scurt de tot. Și când ajungeau acasă, în loc să parcheze mașina în fața blocului lor, venea cu toată mașina încărcată de la stup, cu soc, cu absolut tot, cu părinții lui, venea în fața blocului meu și socul meu trebuia să aștepte jos. Până salută iubita. Să mă salute pe mine prima dată. Wow, ce... O plăcere imensă lucrul ăsta. Ce dor, imens. Cât de dragoste avea. Da. Foarte romantic. Dar săracii socri trebuia să se supună așteptării. Gândește de la început, când încă nu a acceptat pe Dudi. Da, da, da. Mamă, Luciana, ai avut voință foarte puternică să faci așa ceva. Te-ai impus în fața lor.
Da, amuzant. Ce bine că ești în viața mea. Trebuie să alegi. Ori renunți la ea, în terminați relația, ori o iei de căsătorie. Am ajuns la biserică, eram obosit mort. Da, chiar obosit. Deci când a început nunta, tu ai vrut să dormi un pic. Da, exact. Ce bine că ești în viața mea. Când v-ați gândit că este momentul să deveniți o soție și să fiți o familie, gata cu doar cu încercările, cu relația, lucrurile sunt foarte clare. Când s-a întâmplat acest lucru? Ce v-a făcut să vă vedeți unul în celălalt un partener potrivit de viață? Păi am fost puși în fața unor fapte dificile, să spunem, nu din cauza noastră, din cauza altor probleme. Ni s-a cerut așa, ori vă căsătoriți, sunteți deja de 4 ani, sunteți prieteni. Noi nu credem că voi sunteți de 4 ani pe vremea comunismului, știi cum era? Da, da. Sunteți de 4 ani împreună, nu credem că voi sunteți niște tineri cu minți, care sunt așa. Și noi vrem să vă spunem, dacă vreți să mai dureze relația voastră, trebuie ori vă căsătoriți, ori vă despărțiți. Dacă nu vă despărțiți. Și acel moment, acest lucru i s-a spus lui Lucian. Eu, pe mine m-au apărat de discuțiile astea. Da, dar Lucian a fost pus în fața acestei alegeri. Lucian, te-ai simțit presat în acel moment? Măi, știi cum e? Presat, nu. Ținând cont că societatea română era așa, înainte de căsătorie trebuie să fii curat, nu? Da. Pentru ortodoxi trebuia să meargă la preot să se spovedească și lucrurile se rezolvau. În biserica noastră nu exista ideea aceasta de spovedanie, nu? Și atunci era să stai să nu ai relații intime înainte de căsătorie. Pentru noi, nu că n-a fost greu, a fost greu, dar mulțumim Domnului că am trăit alte experiențe frumoase, nu trebuie să ajungem neapărat la o experiență intimă fizică, mă refer, ca să putem să rămânem mai departe prieteni. În schimb, atunci când tata a venit și mi-a zis lucrul acesta, ce s-a discutat, a rămas un pic, m-a pus pe gânduri. Și atunci când mi-a zis, trebuie să alegi, ori renunți la ea, în terminați relația, ori o iei în căsătorie și Dudi era încă în anul 4 de liceu. Da, era abia început să anul 4. Ținând cont că pe vremea lui Ceaușescu, cine se căsătorea în timpul liceului, după aia era exmatriculat. Ah. Era un pic, da. Era un pic cam nasoală grav. Chestia. Da. Și am zis, tată, da, că abia atunci m-am gândit. Până atunci nu m-am gândit chiar așa la căsătorie. Știi? Da. Te simți bine, e tot ok. Da, nu te gândești că vrei să rupi relația, dar să te gândești mai departe la căsătorie. Pentru noi, că eram încă niște copii, să zicem, asta e adevărul. Nu m-am gândit așa, chiar la căsătorie. Era o chestie frumoasă, o legătură extraordinar de frumoasă la care n-aș fi renunțat. Dar pentru căsătorie, abia atunci m-am gândit cu seriozitate și am zis, nu, eu să renunț la ea, să-mi fac o altă familie, eu nu văd o altă familie fără ea. Nu văd ca să am o altă soție, o altă mamă pentru copiii mei decât mai pe ea. Nu, fără ea nu... Nu, deci cumva nu acest moment pe tine te-a făcut să conștientizezi că o iubești și că o vrei de soție, chiar dacă sugestia a fost cam dur așa, ori, dar totuși a fost poate un ajutor potrivit ca să poți să decizi clar pentru Dudi. Au urmat pregătirile de nuntă, au urmat momentele în care v-ați gândit cum o să fie nunta voastră și nunta în sine. Cum a fost pentru voi? A fost foarte dificil.
pentru că era în anul 1989 o criză foarte mare. Noi ne-am dat seama acum, dacă stăm să ne gândim în urmă, eu, de exemplu, ca să-mi cumpăr un voal, a trebuit să umblu în toată România să-mi cumpăr tuiul și nu-mi găseam. Deci un material să-mi fac un voal. Rochița mea, abia mi-am găsit-o în ajunul nunții. Wow. Nu puteam să găsim niciun rochie de mireasă. Nu se găsea nimic material să poți să-ți faci o rochiță frumoasă. Nu puteai să-ți găsești nimic. Da, până la urmă a trebuit să mă rog Domnului să-mi găsesc o rochie de mireasă și mi-am găsit o rochie de mireasă în Craiova, într-o vitrină, pe o străduță foarte îngustă, micuță, plină de praf, era în vitrină, plină de praf, săraca de aia era groaznică. Dar m-am uitat la ea, am zis, nu, asta dacă îl aranjez, îmi place cum e. Aș putea să mai modific un pic la ea ceva, dar totuși îmi place. Într-adevăr, am luat-o, am dus-o la curățătorie și a fost frumoasă. Nu chiar ceea ce mi-aș fi dorit eu, dar, repet, pe vremea... Se găsea greu, da. Da, era... Nu puteam să fac chiar cum vreau eu, visul meu, o rochiță de mireasă. Așa, dar oricum, a fost frumoasă și, da, cu foarte mare greu. În schimb, Lucian și-a făcut la comandă, și-a făcut costumul, și-a făcut cămașa, și-a făcut papionul acolo. Da, a fost mai ușor. Dar socrul meu, într-adevăr, s-a implicat foarte mult. V-a ajutat. Foarte mult. Ne-a ajutat așa de mult, mi-a demonstrat cât de mult s-a schimbat în ceea ce privea persoana mea și că m-a acceptat într-adevăr. Super. S-a dat peste cap foarte mult. Da. Poate că ar trebui să adaug ceva. De la momentul în care am decis să ne căsătorim, până ne-am căsătorit, a mai durat vreo 9 luni de zile, nu? Aha. Așa. Deci, atunci cu tata am plănuit și am zis să mergem la familia lui Dudi și să o cerem oficial în căsătorie. Da. Ca să dăm de știre oamenilor că sunt intenții serioase. Da. Așa. Și urma ca, după ce termină Dudi liceul, să ne căsătorim. Tata avea o fabrică de pufuleți acolo lângă Petroșan, de locuiam noi, în județul Hunedoara, și Stupi cumpărase și ținea lângă unchiul Vavică, că se lucrau amândoi împreună, era fratele lui tata, în județul Giurgiu. Unchiul Vavică a murit acum o lună de zile, cred că. Da. Și unchiul Vavică l-a ajutat foarte mult pe data la început cu Stupi. Țin minte că și pe mine și pentru mine a fost un ajutor extraordinar. În perioada aceea lucram foarte mult la pufuleț, lucram zi și noapte, 2 săptămâni la pufuleț, 2 săptămâni după aceea fugeam la Stupi. Și tot așa. Deci în perioada de vară eram foarte ocupați. Și în perioada de vară am fugit și noi ca să ne căsătorim. Tata zicea, mă, vara nu se poate, pentru că am de lucru cu Stupi și așa mai departe. Iar când noi eram la Stupi, am lăsat-o pe Dudi ca să meargă să vadă la sală de mese, când este liberă să ocupe o duminică, mă rog. Noi ne gândeam ca din septembrie mai departe să fie, dar totuși să prindă o perioadă în care să merge să ne facem luna de miere și noi la mare. S-a dus de acolo și zice, nu avem liber, suntem ocupați până în noiembrie, cred că. Până în noiembrie. Face, dar dacă vreți, uitați cineva care a programat sala de mese pentru data de 27 august, a renunțat și ar mai fi, deci, nu știu, era cât? 2 săptămâni. Mm-hmm. Îți dai seama. Să faci nuntă în 2 săptămâni? Da. Da, să faci nuntă în 2 săptămâni. Pentru tata, când a auzit, îți dai seama, primul răspuns a zis nu. Da. Erau multe încă de plănuit. Da. Dar, până la urmă, facem așa. Noi am zis pe tată, decât să mă căsătoresc după aceea, în noiembrie, decembrie,
Păi da. Zic, n-are sens atunci, unde mă duc în luna de miere? Vreau să mă duc și luna de miere să fie ceva cald, frumos, da, să da. Să-mi bucura de timpul de afară. Interesant, deci a fost totul sub presiune, sub stres, așa, cu organizarea. Ține cont că pe vremea aceea nu găseai carne, nu se găsea cașcaval, nu se găsea ulei, nu se găsea zahăr, făină, tot ce vrei. Tata trebuie să se dea peste cap, peste tot, să apeleze la toate cunoștințele lui ca să obțină toate lucrurile astea. Da. Într-un timp foarte scurt, într-o săptămână. Într-adevăr își merită laudele. Am lucrat la pregătirile pentru masă până noaptea târziu, înaintea nunții. Aoleu, da, frumos. De a doua zi chiar m-am dus mai departe să mai fac cu mașina, du mâncare acolo, du aia, fa aia. Am ajuns la biserică, eram obosit mort. Da, chiar obosit. Deci când a început nunta, tu ai fi vrut să dormi un pic. Da, exact. Da. Deci eu pot să spun o chestie, că din tot programul acela care a fost la biserică, nu mi-am adus aminte nimic, au rămas după aia înregistrările și așa a reușit să văd programul care s-a realizat atunci. Dar am fost atât de surprins de Dudi cât de frumoasă a putut să fie mireasă. Când ai văzut-o, nu în filmare, sper, realitate. Nu, am văzut. Chiar miram. Da, am văzut și-o pozele, într-adevăr, o mireasă deosebită. A fost chiar așa. Dar, într-adevăr, eu de mică aveam așa o dorință în inimă și am zis, eu îmi doresc că atunci când voi fi mireasă și viitorul meu soț mă va vedea pentru prima dată așa îmbrăcată, să zică, vai, să rămână fără cuvinte. Da, fără respirație. Fără respirație. Și a doua chestie, când o să-i spun că o să avem un copil, tot așa, să nu mai poată de bucurie. Aveam eu lucrurile astea da. Două. Și s-a întâmplat așa? Dorea menor. Și așa s-a întâmplat? Pentru prima fază, da. La a doua, aoleu. Și pentru a doua a rămas fără cuvinte. Dar din alt motiv. Am înțeles. Vom ajunge și să vorbim despre copii puțin mai târziu. Vreau să mă întreb cum a fost primul an de căsnicie. La început, în sfârșit, după 4 ani de relație, locuiați împreună, ați devenit o familie. Ați putut să vă cunoașteți mai bine și părțile bune și părțile negative, poate să vă enervați unul pe celălalt, poate să vă ciondăniți. Cum a fost pentru voi? Ce bine că ești în viața mea. Lucian a primit o scrisoare prin care era somat să meargă la armată. Aoleu, nu pot să cred. Lucian, să avem 2 gemeni. Vai, m-a luat în brațe, m-a pupat, acum din bucuria pentru gem. Sau pentru că nu mai pleacă pe câmpul de luptă. Da. Unul cu oață roșie la mână și pe cealaltă cu oață albastră. Ca să nu-i dea medicament, la unul de două și la acela să nu-i dea medicament. Da, da, da. Ce bine că ești. După 4 ani de relație, locuiați împreună, ați devenit o familie, ați putut să vă cunoașteți mai bine și părțile bune și părțile negative, poate să vă enervați unul pe celălalt, poate să vă ciondăniți. Cum a fost pentru voi? A fost un an superb. Mi-l aduc aminte cel mai frumos an. Da? Da, foarte, foarte... Ne doream atât de mult să stăm împreună și țin minte că eu lucram, eram desenatoare tehnică la un combinat de la noi din oraș și Lucian venea după mine tot timpul, venea să mă ia de la servici cu mașina și plecam amândoi, plecam în vizită într-un alt oraș, ne întorceam seara. Mâncam în oraș, era așa de frumos, ne gândeam numai pentru noi doi. Da, da, da. Era foarte romantic, a fost foarte frumos. Nu ne făceam probleme de nimic, cred că eram inconștienți, nu știu. Eram tineri. Lucian, tu ce amintiri ai legate de primul an de căsnicie? Eu cred că a fost...
să nu zic cel mai frumos, că după aceea a venit și copiii, chiar dacă la început nu e... Da, da, da. Așa. Da, a fost un an deosebit de frumos, pentru că nu mi-aduc aminte de certuri astea. Nu înseamnă că nu ne-am certat. Dar nu mi-aduc aminte de certuri care să rămână cu amintiri și să rămână, da, în inima. Da, certuri au fost, dar nu mi-aduc aminte din perioada aceea. Da, mai încolo, fost, după. Da, poate că și înainte, că înainte să ne găsirem, a fost câte o discuție din asta. Aha. Când ai rămas gravidă, Dudic, cam la cât timp după căsătorie a venit și această veste care puțin l-a speriat pe Lucian? Aproape după 3 ani. Aha, deci 3 ani v-ați putut distra. Da, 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 aproape 3 ani, da. O fericită informație și veste, cred, a fost faptul că ai rămas gravidă cu gemeni. Nu știu în ce fază a sarcinii ați știut acest lucru, dar cred că a fost și înfricoșător, dar și îmbucurător. Păi, eu la 5 luni și jumătate am aflat că am o sarcină gemelară. Pentru că eram enormă, nu mă mai recunoștea nimeni pe stradă, eram în fiecare zi, creșteam, mă îngrășeam. Câte kilograme ai pus? Bine, am pus foarte multe kilograme, nu le spun, foarte multe. Da, da, da. Și am pus să fac o ecografie să văd ce se întâmplă, am așa o burtă mare. Dar între timp, pot să spun, Lucian a primit o scrisoare prin care era somat să meargă la armată. Aoleu, nu pot să cred. Eram disperați. Încă n-avea 25 de ani, nu? Nici era. Și avea o posibilitate. Dacă avea 2 copii minori, să nu mai fac armată. Aha. Și eu am zis, da, eu sunt însărcinată, până mai fac al doilea copil. Da. Cum se face? Wow, nu pot să cred. Care săptămâna respectivă mă duc să fac ecografie. Wow. Și aflăm că am sarcină gemelară. Îți dai seama, automat erau 2 copii minori, nu? Da. Lucian, când a aflat, a văzut că chiar ne-am ieșit, Lucianu, să avem 2 gemeni. Vai, m-a luat în brațe, m-a pupat, acum din bucuria pentru gemeni. Sau pentru că nu mai pleacă pe câmpul de luptă. Da. A scăpat de... pușcă. Exact. Dar a fost o foarte mare bucurie. Wow. Pentru că adevărul este că eu când l-am văzut pe Lucian pentru prima dată, când vă povesteam, mi-a plăcut foarte mult de el. Dar după aceea am aflat că are 2 surori gemene. Mm-hmm. Și eu, de mic copil, când îmi cumpăra mami jucării și păpuși, vreau 2 ca să am 2 copii gemeni. Wow. Îmi doream foarte mult acest lucru. Ți-a ascultat Dumnezeu rugăciunea, așa, dorința ta. De copil. Da, și când am aflat că are 2 surori gemene, mă gândeam, vai, îți dai seama ce frumos, aș avea și șansa să mai am și 2 gemeni. Și chiar ai avut. Da. Da, aveți 2 băieți, care ce vârstă au împlinit? Ce vârstă au acum? Da, împlinesc 28 de ani acum. 28, wow. Mulți înainte. Cred că a fost greu totuși să crești 2 copii în același timp. Până la urmă sunt singurii copii ai voștri, adică dintr-o sarcină ai scăpat cu totul, da. Dar cred că să îi creșteți nu a fost chiar simplu. Ce ați trăit? Am avut 4 bunici și toate mătușile în jurul nostru. Aha. Bunicii se băteau dimineața care să meargă să-mi ia de la grădiniță. Da, da, da. Merg eu, nu merg că eu. A fost foarte frumos, o perioadă extraordinară. Da, eu am putut să rămân la servici, să nu mă las de servici, Lucian tot așa, mama mea cu tata aveau grijă de ei și socrii când erau foarte, un ajutor foarte mare. Dumnezeu mi-a dat acest dar, într-adevăr, și copiii au trăit cu bunicii, pentru că bunicii sunt o comoară sunt pentru... Da, copii, așa este. Da. Cum i-ați descrie pe băieții voștri? Sunt gemeni, dar totuși diferențiază ceva. Da. Da, da, se diferențiază din toate aspectele. Ții minte că erau micuți și
pentru noi totdeauna s-au iarăși să face deosebire între ei. Era mama soacră, la care stăteau copiii mai mult, care avea grijă de ei, și a trebuit să-i lege pe unul cu oață roșie la mână și pe cealaltă cu oață albastră, ca să nu-i dea medicamente, la unul două și la celălalt să nu-i dea medicamente. Da, da, da. Ce comic! Și mai era și cu natul meu, care nu reușea să-i deosebească. Într-adevăr, seamănă foarte bine. Și probabil când erau mici, semănau și mai mult. Da, când erau mici, semănau foarte mult. Acum au fi mai puțin. Da, au caractere diverse, chiar dacă sunt gene în aceeași placentă, sunt diverse. Diferite. Sunt diverse. Adonis, vorbăreț, seamănă cu mine, și Raul e un pic mai... Introvertit. Introvers un pic, da. Cu mine, adică cu mine. Adică mai vorbăreț, ca să nu spun mult. Am înțeles. Care este cea mai mare provocare în a fi părinți de copii gemeni? Acum ați trecut prin această experiență de a crește, de a educa doi copii de același sex și gemeni. Care vi s-a părut cea mai mare provocare? Ce a fost cel mai dificil? Dificil a fost totuși trebuie să fii atent că au personalități diferite, chiar dacă sunt, tu îi vezi, aceeași vârstă, același sex. Aceeași față, oarecum. Totuși trebuie să le respecti individualitatea. Personalitatea, da. Personalitatea, și să nu uiți acest lucru, pentru că automat, făcând lucrurile în casă, ajutându-i, poți să uiți și să faci o uniformă pentru amândoi, să zicem, în comportament. Dar trebuie tot timpul să nu greșești cu acest lucru. Noi am venit aici în Italia de când aveau ei 9 ani, din clasa a doua. Da, erau în clasa a doua când au venit aici. Dar aici au foarte mare tendință în Italia să-i despartă pe gemeni. Să-i despartă în clase separate. Wow. Dar chiar te obligă dacă se poate. Noi am încercat acest lucru, dar și pentru faptul că eram străini, ei deja erau prieteni, ei doi stau foarte bine împreună, au simțit foarte tare distanțierea aceasta și Raul n-a reușit să... Depășească. Și a trebuit iar să punem împreună, deci nu s-a putut. Da. Făcea febră și când eram micuți, dacă îi despărțeam, febră 40, wow, nu mai mâncat. Deci manifesta fizic durerea sufletească. Da, da. Deci sunt, se înțeleg foarte bine. Asta e un lucru bun. Foarte bine. Pentru ce sunteți recunoscători lui Dumnezeu? Acum, uitându-vă în urmă, aveți 30 de ani de căsnicie, 30 de ani de amintiri, ați trecut și prin probleme și prin lucruri mai puțin ușoare, dar și prin lucruri frumoase și ați fost binecuvântați. Care sunt motivele voastre de mulțumire? Eu, în primul rând, mulțumesc Dumnezeu pentru soția care mi-a dat și pentru copii. De ce zic lucrul ăsta? Pentru că am trecut prin probleme și soția mea s-a dovedit de un mare ajutor. Nu numai că am zis înainte că la început am ales-o pentru că era frumoasă. Mi-a plăcut extraordinar de mult aspectul ei. Și după aceea am descoperit calitățile ei. Și una dintre calitățile ei care m-a ajutat foarte mult e credincioșia față de familie. Chiar dacă trece prin încercări, uite necazurile ei și se dedică la familie. Eu am trecut printr-o depresie mare și ea a fost cea care m-a susținut și acum este cea care zice, hai, fă așa, hai, fă, hai, nu te lăsa, hai. Foarte hai, bine, Dudu, foarte bine. Da. Băieții sunt, de la început a fost o ocazie de bucurie. Și acum sunt atât de drăguți tot timpul să te încurajeze, să zâmbească, să facă ceva ca să fie bine în familie. Nu e adevărul că suntem cei care stăm în familie mai mult. Suntem atât de legați în familie că parcă nu avem nevoie de nimic. Da. Câteodată. E bine dacă sunteți foarte conectați unul cu celălalt.
Acum aș vrea să vă propun un mic joc prin care să vedem cât de bine vă cunoașteți voi după 30 de ani de trăit împreună. Sunteți de acord? Ce bine că ești în viața mea. Nu știi cum se scrie în ungurește? Acum eu scriu așa. Gulaș cu găluște. Da, 3-6 luni. Dudi a zis 3 luni, deci pe acolo. Dar uite, el își amintește că a trecut mai mult. Săracul, cred că i-a fost greu. Ce bine că ești în viața mea. Am revenit așadar la Ce bine că ești, unde Dudi și Lucian sunt pregătiți cu foi și cu carioci pentru a răspunde la întrebări. Prima întrebare, că am și vorbit de acest moment. Hai să vedem dacă vă amintiți, Dudi, cu ce era îmbrăcat Lucian pentru prima oară când l-ai văzut și te-ai îndrăgostit de el pe loc? Nu știu dacă el va ști, dar cu siguranță tu ai reținut. Lucian, încearcă să-ți amintești ziua aceea și să vezi cam cu ce puteai fi tu îmbrăcat într-o zi la biserică. Scrie ceva. Dudi, așa pe scurt numai. Ia să vedem. Da, bun. Ia să vedem și răspunsul lui. Costum gri. Hai că și-a amintit. Știe. Deci tu ai zis mai în detaliu. Costum gri, cravată de care? Erau la mod cravatele acelea tricotate din mătase, fir de mătase, subțiri, așa. Ia uzi. Foarte frumoase. Da. Da. Ia uite ce știe, Dudi, tot a reținut. Ai marcat-o în ziua aia. Ok. Cine a zis primul te iubesc? Aha. Luci, tu ai scris? Nu stai. Da. Tu ai zis, așa zice și soția ta, că tu ai spus primul. La cât timp după începerea relației a avut loc primul sărut? A trecut ceva timp, dar nu mai știu. Serios? Bine, na, pe vremea aceea probabil era cam interzis. Aproximativ, scrieți fiecare, de când ați zis hai să fim într-o relație sau să vă dați seama că v-ați apropiat, a avut loc primul sărut. Aha. Foarte prompt. Ia să vedem ce zice Lucian. 3-6 luni. Dudi a zis 3 luni, deci pe acolo. Dar uite, el își amintește că a trecut mai mult. Săracul, cred că i-a fost greu. Da, da, da. Care este culoarea pe care Lucian o poartă cel mai adesea? Ce culoare preferă? El încă nu știe. Se gândește. Sunt două. O, scrie două, nu-i problemă. Poate și Dudi l-a identificat pe ambele. Ia. Bleu-marin și negru. Ia, tu, Dudi, ce ai scris? Albastru, închis și negru. Aha, da, deci este la fel răspunsul. Ce condiment folosește Dudi cu preponderență atunci când gătește? Adică îl simți cam în orice mâncare acel condiment. Ai așa vreun condiment semnătură a ta? Hai să vedem dacă soțul tău după 30 de ani a simțit și știe că tu adesea folosești un anume condiment în mâncare. Gândește-te, Lucian. Dudi ne arată acum răspunsul ei. Bun, am văzut. Ia să vedem, Lucian, dacă tu
ai realizat. Boia de ardei, bravo! Ăsta era răspunsul și a scris paprika. Și că tot vorbim despre mâncare, care este delicatesea pe care Dudi o face cel mai bine, dar rețetă ungurească? Cea mai bună rețetă ungurească care a consacrat bucătăria lui Dudi? Dar care nu o face așa des. Exact, care nu o face așa des, că așa se întâmplă. Mâncările bune sunt făcute rar. Ia să vedem ce știți amândoi că iese foarte bine și că îi place soțului. Rețetă ungurească. Da. Nu știi cum se scrie în ungurește? Acum eu scriu așa. Gulaș cu găluște. Da, așa a zis și ea, gulaș. Deci asta, uite, vezi, îi place foarte mult cum îți iese și își dorește să faci mai des, Dudi. Să fac, te promit, promit că fac, numai îmi trebuie timp. Da, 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 las că acum ai timp, că suntem în izolare și ai timp să faci, da? Sau tu lucrezi? Da, eu am lucrat tot timpul. Da. Următoarea întrebare. Ce sport îi place lui Lucian să facă sau să urmărească la televizor? Să vedem ce scrie și Luci. Handbal. Bun. Așa scrie și soția ta, te cunoaște foarte bine. Care este trăsătura fizică pe care Lucian o apreciază cel mai mult la Dudi? Fizică? Da. Da. Ai spus că e frumoasă, dar hai să vedem ce anume cel mai mult îți place la ea, de fapt. Dacă ai fi să faci top 3. Tu, Dudi, să te gândești ce ți-a zis cel mai mult. Îmi plac ochii tăi, îmi plac pomeții tăi, nu știu, ce ți-a zis cel mai des? Acum intri în detalii. Uite că i-a scris și ceva decent, nu e detaliu din ăla. Nu? Nu. A tăiat. Așa tai. Ca să vedem. Aha. Gâtul, i-a scris părul. E foarte greu de ales, nu? Dudi, recunoști, a zis și de gât? Că-i place? Da. Îi plăcea părul meu să-mi facă coc, să-mi arăt gât. Îi plăcea părul lung. Aha. Să-mi aranjez de el, știi? Luci, tu i-ai aranjai părul? Wow! Da, da. Te pricepi? Mă, nu că mă pricep, dar îmi plăcea să mă joc, să-l aranjez, să stau cu mâinile prin părul ei. Foarte interesant. Da, să o am aproape. Probabil că era chestia asta, nu? Ca să am fața ei aproape și să o simt printre mâinile. Da, să o atingi. Da. Și te legai de păr, foarte drăguț. Bun, mergem la următoarea întrebare. Care este cea mai mare calitate a lui Lucian? Calitatea care cumva i-ai spus-o tu, Dudi, de-a lungul timpului, că o apreciezi la el, iar el știe acest lucru și îl va scrie. Uite că deja a scris. Bun. Păi eu nu prea mă văd așa cu calități. Hei, nu cred asta. Dudi, trebuie să-i spui mai des dacă el nu conștientizează că apreciezi asta la el. I-ai zis recent? I-ai zis de curând? Că apreciezi ce ai scris acolo? Da? Da! Bun! Da, da. Păi, Luci, amintește, ce ți-a zis ea zilele astea? Că ești priceput? La ce? Sau în ce mod? Scrie ceva, nu contează. Măcar așa de De multe ori nu iei toate lucrurile în serios, știi? zice și iar numai așa, Burel. Oh.
Părinte, că ești un părinte bun. Ea zice că apreciază că ești inventiv. Știai asta? A, da, mi-a zis-o, da, da. N-o vezi? Trebuie să fii atent la ce vorbește soția ta. Îi place că ești inventiv. Ce vrei să spui, Dudi, prin asta? Preia inițiativa, găsești o soluție mereu? Ce? Da, găsește întotdeauna o soluție și este foarte înțelept. Întotdeauna găsim să ieșim dintr-o situație dificilă. Reușește întotdeauna să găsească o soluție. O cale, da, o soluție și bună. Deci nu este important acest lucru. Da, da, da. Găsește o cea soluție bună. El găsește o soluție bună și inventează foarte multe lucruri el. Ia uzi, Lucian. Nu, eu cred că am o soție care e foarte amabilă. Să te bucuri de asta. Care dintre voi are simțul umorului mai bine dezvoltat? Cine face cel mai mult glume în casă? Scrieți, vă rog. Așa, ia să vedem ce... Lucian, deci Lucian e cu glumele, bun. Care nu totdeauna sunt bune. Da. Ia zi, Dudi, zi tu, cam ce procentaj sunt glume bune și ce procentaj sunt glume proaste? Nu, no, eu sunt foarte serioasă, așa, nu prea îmi plac glumele serioase, nu știu cum să-ți explic. Îmi plac glumele, cum să nu, dar... Nu oricare. Nu oricând, cred că, aici e problema. Cu toate trebuie să-și dea seama că lucrurile serioase și să stea cu minte să fără să facă glume. Da, probabil, da. Nu oricând, nu că nu-mi plac, dar nu oricând. Da. Hai să vedem care dintre voi știe exact ce vârstă are câinele vostru. Aveți un câine foarte frumos, pe nume Samson. Care este vârsta lui exact? Știu că îl iubiți foarte mult cu toții. Așa că, acum vedem cine îl iubește, de fapt, mai mult. Șapte ani și 10 luni? Wow! 8 ani în 12 iulie. Bun! Ați știut amândoi. El a dat data exactă. Wow! O să faceți un tort la 8 ani pe 12 iulie? Dar întotdeauna i-am făcut. A, da? Eu glumeam. Nu, i-am făcut din mâncare de-a lui, crocantin, nu știu, bobițe, așa, cu brânză dulce. Ia uzi. Deci le-a sfățat de ziua lui. Și cu frișcă. Am înțeles, foarte interesant. Da, i-am făcut sărbătoare. Da, da. Mă, el face parte din familie, nu da, e da, un da, câine. Da, am înțeles. O ultimă întrebare, dragii mei. Care dintre voi este mai atent la detalii și are simțul detaliilor și al atenției distributive? Hai să vedem ce răspuns aveți aici. Ia să vedem. Eu, deci așa este Dudi. Așa scrie și soțul tău, știi acest lucru. Iată că v-ați arătat fiecare punctele forte. Lucian este inventiv, iar Dudi atentă la detalii și bine organizată. Sper că v-ați distrat și voi cu acest joc. În mare parte au fost cam aceleași răspunsuri, ceea ce arată că da, comunicați foarte mult. Și este foarte drăguț acest lucru, foarte bine. E ea care comunică mai mult. Aha, te forțează. Hai să comunicăm. Da. La dialog. Dragii mei, mă bucur foarte mult că în această seară am putut să vă ascult câteva bucăți din povestea voastră de viață. E puțin o oră să povestești 30 de ani de trăiri intense, de trăiri frumoase. Vă mulțumesc că v-ați deschis sufletul și ați povestit câte ceva din viața voastră. Noi îți mulțumim.
mulțumim pentru această invitație. Ne-am făcut mare plăcere. Dragii mei, aceasta a fost emisiunea din această seară. Alături de mine au fost Dudi și Lucian Ghioaldă din Firenze, Italia. Noi sper să ne vedem cu bine, sănătoși și duminica viitoare de la ora 19, când vom asculta o altă poveste de dragoste. Vă doresc o seară minunată și plină de iubire! Acest program a fost oferit de Maurer Imobiliare.